Hei, bine v-am regăsit la un nou video! Astăzi vin la voi cu o rețetă de prăjitură Fanta, însă de această dată cum îmi aduc eu aminte că o făcea mătușa mea când eram eu mai mică. Poate nu este cea mai modernă rețetă, însă mi-a fost dor de ea, să zic așa. Și desigur a trebuit să împărtășesc și cu cel mic memoriile mele din copilărie. Dacă vă place această rețetă și dacă v-a fost de folos, nu ezitați să lăsați un like să ajungă la mai multe persoane, desigur. Așa că, fără să mai lungesc, haideți să vedem cum am făcut-o. Am început prin a adăuga 6 ouă întregi într-un castron încăpător. Eu am folosit ouă medii, de aceea am pus 6, însă dacă folosiți ouă mari, sunt de ajuns și 5. Mai apoi am adăugat un praf de sare, puțină esență de vanilie și 200 de grame de zahăr. Mai apoi am bătut ouăle până când acestea s-au deschis la culoare și și-au dublat volumul. Consistența lor a fost aproape ca a unei creme. Mai apoi am adăugat 2 linguri de cacao peste 180 de grame de făină. Mai apoi le-am dat pesită direct peste ouă, doar pentru a scăpa de acele cocoloașe de cacao. După care am început să amestec compoziția până când aceasta s-a omogenizat. Apoi am transferat compoziția într-o tavă tapetată cu hârtie de cop și am dat-o la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 25-30 de minute, până când trece testul cu scobitoarea. Iar după ce s-a copt și în timp ce s-a răcit, am pregătit crema de brânză. Am adăugat într-un bol 300 de grame de unt împreună cu puțină vanilie și 200 de grame de zahăr pudră și le-am bătut bine cu mixerul până când untul s-a deschis la culoare și a devenit puțin mai pufos. Mai apoi am adăugat 200 de grame de cremă de brânză împreună cu 500 de grame de brânză proaspătă și am continuat să mixez cu mixerul până când acestea s-au încorporat și am obținut o cremă. Iar pentru că brânza mea a fost puțin cam grunjoasă, cam seacă, la final am amestecat crema cu o spatulă pentru a o face puțin mai fină, desigur. Între timp am pregătit și jeleul. De această dată, old fashion să zic așa. Am adăugat 2 plicuri de budincă de vanilie într-o cratiță împreună cu 800 de ml de Fanta și am amestecat bine până s-au încorporat. Mai apoi le-am pus la foc mic până când s-a făcut budinca. Mie mi-a cam luat aproximativ 5 minute, căci le-am lăsat la foc mic și desigur amestecând continuu pentru a nu se prinde de fund. Iar după ce budinca s-a format, am lăsat-o desigur să se răcească complet. Iar când toate componentele prăjiturii au fost răcite, am trecut la asamblat. Am pus blatul de cacao pe platoul de servire, iar apoi am adăugat crema de brânză. Și cred că trebuia să procesez puțin brânza mea înainte pentru a avea o cremă mult mai fină. Însă nouă ne-a plăcut și așa. Am netezit crema cât de mult posibil pe toată suprafața blatului. Și desigur, am avut o mică inspecție de la cel mic. Tare nerăbdător a mai fost. Mai apoi am adăugat jeleul răcit complet și l-am netezit pe toată suprafața prăjiturii. Desigur, dacă aveți o tavă cu inel, este mult mai simplu, însă eu am făcut old fashion căci n-am avut o tavă pătrată cu inel. Iar desigur, la final, încă un test din partea celui mic. Vă mulțumesc pentru vizionare și sper că v-a plăcut această rețetă. Dacă da, nu uitați să vă abonați și să apăsați pe clopoțel pentru a fi la curent cu fiecare rețetă pe care o postez.